Aici tot ce a căzut în timpul lucrului se scoate pe capac, după care se pune, se controlează. Acum să vă arăt de genul. Mă rog, nu comentați că e murdare, că nu știu că e cu praf, că de ce am tăiat. Așa am vrut eu să tai și bagă bine mâna și la curățat se procedează tot așa. Toate capacele, tot ce a căzut aici a căzut în timpul lucrului. Și de obicei la urmă scot tot. Cât va fi mai de folos, cum am arătat. Acolo a fost mai mult, că am vrut să dau mai mult de acolo. Și aici mai puțin. Idee. Doar atâta, v-am arătat pe unde se curăță soba. La asta cam la 4-5 ani se curăță. Bucurii și liniște. Acum și mă apuc să mai continui. Doamne ajută!